invit în scenă o interpretă din domeniul muzicii pop românești, o interpretă îndrăgită atât de cei mici, cât și de cei mari. În aplauzele mele sunt convins și în ale dumneavoastră, Anca Țurcașiu! Hai că am început să și dansăm. Bine ai venit, Anca, la emisiunea noastră. Bine v-am găsit, îmi face o deosebită plăcere că sunt astăzi aici împreună cu dumneavoastră. Și uite ce public avem aici, aplauze și pentru publicul nostru. Hai să-i aplaudăm și noi pe... Așa. Anca, vreau să spun câteva întrebări scurte, așa, pentru că nu vreau să vorbim prea mult, vreau să cântăm mai mult, pentru că emisiunea noastră se intitulează Noi iubim muzica, nu? Deci, la ce vârstă ai început tu să cânti? De foarte mică, de copil, dar adevărata pasiune și plăcere pentru muzică mi-am descoperit-o atunci când am fost pe scenă în fața publicului prima oară. Ah. Și când ai fost? La ce vârstă? În fața publicului? La 3-4 ani? Nu. La 16 ani am și cântat. Și ce ai făcut până la 16? Pentru prima oară am învățat. N-ai avut curaj? N-ai avut curaj să apare în fața am apărut pe scenă până la 16 ani, dar spunând poezie. La cântarea României am fost, nu mi-e rușine să spun. Poezie, am fost, am luat premiul întâi pe țară la recitări. Opa, da. La recitări. Da. Și de cântat? De cântat am început la 16 ani, pentru că mă pregăteam să dau la IATC, la teatru, așa, admitere, așa. Și m-am gândit că o să-mi folosească foarte mult și pregătirea asta și am mers la Școala Populară de Artă, așa. Unde am avut profesor pe Gloria Bordea și pe George Nazis. Și ei m-au îndrumat către viitoarele concursuri unde am participat și am fost remarcată. Și așa am intrat în lumea muzicii. Am aflat întreaga istorie. Care este cântecul, primul cântec care l-ai cântat? La prima apariție în public, unde a fost? Când s-a întâmplat? În ce an? În 1986, la festivalul București 86. Da. A urmat Amara 86, unde am luat premiul. Deci și în atunci a fost prima dată în București 86, da? A urmat Mamaia 86, da. Toate trei. Și ce piesă ai cântat? Îți mai aduci aminte? Am cântat un cântec scris de Laurențiu Profeta, un cântec scris de Dan Dimitriu. Așa, de mine nu. Ulterior, de ce? Ulterior. Da, păi dumneavoastră mi-ați compus în anii care au urmat câteva cântece și sper și de aici înainte să colaborăm la fel de bine. Ce melodie o să ne cânți astăzi? Ce ai pregătit? M-am gândit să vă fac o surpriză. Așa. Am venit cu un cântec pe care mi l-ați compus dumneavoastră și pentru că m-ați prezentat aici ca fiind o interpretă și pentru cei mici și pentru cei mari. Așa? El se potrivește pentru toate categoriile de vârstă, da? Pentru toate vârstele și se numește Tu ești prințul, eu sunt prințesa, muzica Marius Teicu. Opa, aplauze! Anca Țurcașiu! Și spui când mă vezi în prag, prințesă, bine ai.